merge și pe față, bă, băiatule, ia uite-mă! Ești nebun la cap? Ce, mă? Păi merge și pe față cu vera, că e mai bine decât pe spate. Deci fii atent cum face. Deci tu faci neo de spate și eu fac neo de față, bă, băiatule. Mă, fii atent, ne pune în spate, îi rupi pe agent și Pistolele, pe ei, tată! Pe ei! Fii atent, stai că întâi trebuie să alegem pastile. Așa, mă, Stai dracu, Potonic, cu pastilele ăla, lasă, Hai, bă, lasă-ne, mă, în pace, mă, că mai târziu o să ne mulțumești, Bă, mă. fiți convins, mă. Alege. Auzi, Gianni, eu să iei roșie, că de alea albastre l-am mai luat una de dimineață și să nu le combin. Deci fii atent. La 3, tu faci neo de spate, eu am făcut neo de față, da? Deci 1, 2, 3. Uaie, mamă! Mamă, aolo! Ma! Ce, și pe tine te-a purtat? Nu, mă! Bă, unde duci?